Tu mancuce muy bel for, ma bonne messe, ma bonne medor. Tu mancuce muy bel for, ma bonne messe. Αγνή παρθένε δέσποινα, αχράντε δε ποτόκε. Sfântul Varlam, a doua mănăstire, stil bizantin. Asta e mai mare, că aici vreo 20 de călugări au fost. Și-a terminat aici când 20 de zile de acolo, s-au pregătit 20 de ani, totul a dus aici aproape. După aia au cerut ajutor de la mănăstirile apropiate, să vină să termine.